salariatul acceptă să lucreze la negru pentru că nu are niciun fel de venit și nu-l primește nimeni nici în alt loc de muncă. Dar nu sunt de acord, pentru că știu cazuri foarte multe când oamenii muncesc ani de zile și își așteaptă drepturile și nu le-au primit niciodată și nici nu au cum să facă o plângere împotriva angajatorilor. Mai des verificați și să fie date amenzi după cât au făcut ei problemele care le-au făcut. În luna decembrie anului trecut, inspectorii de muncă au efectuat 78 de controale privind respectarea legii în privința contractelor de muncă. Obiectivul principal a fost identificarea și combaterea muncii fără forme legale. Au fost efectuate 78 de controale, fiind identificați 6 angajatori care practicau munca fără forme legale de angajare, iar numărul persoanelor identificate fără a avea încheiate contracte individuale de muncă a fost 16. Și în această lună a fost identificat un angajator care a primit la lucru un număr mai mare de 5 persoane, fapt care este considerată infracțiune, urmând ca organele abilitate să efectueze cercetarea penală. Valoarea amenzilor aplicate în luna decembrie în urma controalelor pentru combaterea muncii fără forme legale a fost de 90.000 de lei.